Un alt invitat care nu știm ce caută în emisiunea lui Mămăruța a venit să ne vorbească despre ploșnițele descoperite în școli. Da. Primăvara, toamna să faci o deratizare ca să știi că... Nu, ar trebui să făcută dezinsecție, că avem dezinfecție. Deratizarea e cu șobolanii și cu șoricei. Foarte bine, domnule doctor, foarte bine. Poate învață și Mămăruță care e diferența între dezinsecție și deratizare, deși slabe speranțe. Da. Primăvara, toamna să faci o deratizare ca să știi că... Nu, ar trebui să făcută dezinsecție, că avem dezinfecție. Deratizarea e cu șobolanii și cu șoricei. Ia uite-mă la el, uite-te-mă la el. Domn doctor, să rămână, da. Deci, pentru Măruță, deratizare, dezinsecție sunt doar nuanțe lipsite de importanță. Ce mai contează, șoareci, insecte? Sunt prea mulți termeni care înseamnă același lucru. Ce astea, nuanțe?